red flag-uri, sincer pentru mine, știu că o să fie turn off și gata, o să fie out. Bă, dar nu-mi place să fumeze. Bro. Dar calmează. Comprend cu o excepție. Și să nu dați subscribe lui Vlad. Dacă îi dați subscribe lui Vlad, atunci îmi place de aia. Logic îmi place de aia. Dar așa, mi se pare să fii foarte nesimțit. Foarte nesimțit. Adică eu cu băiatul ăsta mic din stânga, care lupă Vlad Zi-Team, îl vedeți? Băiatul ăsta îi dă subscribe lui Vlad. Și îmi place de el, da? Chiar dacă e minor. Ok. Ok. Susțin răspunsul. Edi, 3 red flag-uri. La început. Bun. Deci, cum te cheamă? Andreea. Andreea, bun, așa. Andreea, fii atentă, știi regulile jocului? Nu. Nu? Bun, hai că-ți explic eu pe scurt. Bine, presupun că ți-a mai explicat și Vlad în ce consta acest idei, dar, simplu. Noi o să tragem fiecare persoană, câți participanți sunt, Vlad? 1, 2, Vreo 5, 6 sau chiar mai mulți, nu știu, vedem. 10. Îi luăm pe fiecare. 10? Ok. Bun, îi luăm pe fiecare, îi punem să vorbească cu tine și după tu o să le dai o notă, ok? Ok. Dar indiferent de ce zic, sau nu mai știu, Vlad, poate să-i bage pe toți în următoarea rundă? Da. Sau poate să-i elimine? Nu, hai să nu facem asta. Nu, hai. Deci îi bagi... Bun, deci toți o să vorbească cu tine, fiecare în parte, și după o să fie next round. Și după the next round o să punem noi întrebări pentru voi. Ok. Și pe baza răspunsurilor lor, tu o să decizi pe cine elimini. Ok. Ok, deci ai înțeles. Simplu. Da. Pe cine tragem primul? Stai așa 2 secunde Ok. să ne calmăm puțin. Andreea, ești pregătită, da? Da. Bun. Ai ceva întrebări să ne pui? Bă, nu. Nimic legat de idei? Nu. O informație, ceva? Câți ani ai? 17. 17? Da. De unde ești? Din București. București, ok. Ok, Andreea, ok. Bun, Vlad! Poți să dai verdictul când vrei, când ești pregătit. Dai start. Start? Uite o prima întrebare? Robiz. Așa, Robi, Dă camera. deschideți camera și microfonul. Bună. Bun. Neața. În momentul ăsta aveți 2 minute la dispoziție să vorbiți, deci... Let's go. Bună. Bună. Câți ani ai? 17 tu? Eu 16. Mulți înainte. Ok, Mersi. Robiz. De unde ești? Din București tu? Eu din Bistrița. Dar pot să vin. Gen, n-am prieteni acolo. Mhm. Ok. Ce vezi prima dată la un băiat, vreau să zic? Caracterul. Ce atât? Da. Ăla e cel mai important. Aspectul contează? Nu. Unde ai vrea să te scoli la primul date? Și pe o boldură să mâncăm semințe. Da, așa mă gândeam și eu. Foarte eu bine mă gândeam la un punctat, restaurant. foarte bine punctat. Bro. Ce? Zic să spui mai multe chestii despre tine, Robi, Da. ca să te cunoască. Da. Știi, vreau să-l întreb ceva, mulțumesc. Da, spune. Treabă. Tu ce vezi prima dată la o fată? Bă, personalitatea. Ai dat așa că am zis eu prima, nu? Nu, pe bune. Bro, ce faci? Gen caracterul Ce și după, faci? na, îți dai seama că și aspectul, Ce facem? puțin, dar prima dată personalitatea. Ok. Ce înălțime ai? 1,60. E foarte bine. Nu e bine deloc, dar e Are ok. Tu emoții? ce înălțime ai? Eu 1,85. La fel mai. Da. Și ce pasiune ai? Acum fac streaming pe YouTube, dar în general am făcut basket. În momentul ăsta fac fotbal. Tu? Bro, pe cine? Faci vreun sport? Am făcut box, kickbox, kyudai și dansuri. Și Q dai Da, ce? și am făcut box, dar m-am lăsat după 2 ani. Și Q dai. Andreea, scuz-mă că te întrerup. Ce e ăla Da. ciudai? Kyudai e un fel de arte marțiale, înveți să te aperi mai mult. Ah, Gen. ok. E un fel de jiu-jitsu, nu? Sau? Da, un fel. Am înțeles. Ok. Ce e cu masca aia de pe perete de la tine? E, nu știu, e Legion, e prietenul meu, îmi ține de ori pe live-uri. Pot fi eu prietenul tău. Ok. Zici tu? Ok. Da, Rămâne de văzut lucrul ăsta. mai vedem. Da. Da, cred că e Da. gata. Bine. E, Da, aveți? e gata. Ok, gata. Da. Bun. Trage-l
Stai așa să-mi pun și o camera. Te tragă Te- pe Te altă pup, cameră. Blonda. Te pup, Andreea. Ceau. Bun, Andreea, ce părere Ce ai avut de notă? Robi? O notă de la 1 la 10. 6. 6? Da. Ok. Putea mai bine, nu? Țin Nu ți-a mai plăcut? cotopeu. Ce nu se Prea așa, da. Da. Ok, next. Ok. Pe cine băgăm? Hai să-l băgăm, fii atent, îl băgăm pe... nu pe Vali, nu pe Vali, nu pe Vali. Ok. Nu pe Vali. Bagă-l pe... Pe Justin? Da, pune, fă un canal din ăsta, round 2. Ah, Pune-l pe Robi acolo. îi round 2. Dau ieșit, așa. L-am mutat eu acolo. Așa, bun. Ok, îl băgăm pe... Salut. Nuki. Dai Ah, camera? Panuchi? Ok. Nu, lăsați-mă. Ah, ok, încă nu-i pregătit. Ce urât, te las să aștepți. Bine, hai, băgăm pe Ianis. Mea, Băgăm mea. pe Ianis. Pe Justin. Justin. Ce? Eu. Ok. Hei. Bro, Hey. ce face fata? Bro, că m-am ieșit. văzut normal că ai ieșit. Normal! Nu am ieșit. Eu m-a tras altcineva aparent. Ah, ok. Hei, bună, ce faci? Bună. Bine, tu? Câți ani ai? 17. Bun, de unde Tu? ești? Eu am 16. Am încredere în înțeleg. Justin. Cum te cheamă? Chiar am încredere Justin. în Justin. Petre? Am Andreea, încredere sunt din în București. Cel mai frumos. Oh. Ești din Ploiești. Ești aproape. Ok. Da. Oricum veneam cu motorul. Așa. Ai motor? Da. Ce motor? Pe cine minte, bro? Un Yamaha. Bun. Bro, pe cine Ce minte? îți Trebuie să vrei? înțeleg că Bro, 1,60. ce pe cine Ah, minte? bun. Să-mi ridicăm. Eh, Să Să merge. înțeleg că sunt motoarele. Bro, Da. pe cine minte, bro? Ești de-al meu. Eh. Bro, pe cine minte? Faci Și? un sport ceva? Merge bine Da, live? am făcut. Merge cea... Ce? Ah! De tot. Chat, merge bine live-ul? Adică de În tot. principiu, box, Q-Dai. Deci mă baz dacă e ceva. Am făcut mai multe. Dai cu mine de pământ. Nu chiar. Nu E chiar. bine de tine. Eu am făcut basket. E bun. Și ce Și pasiune fotbal. ai? Ok, ok. Păi, Merge live-ul bine? îmi place să desenez. Sunt cu desenul cu astea. Da, merge. Bun. Ce? Cea, distribui și voi live-ul. Motoarele Bun. sunt pe primul loc, odată cu Văd că ai mașinile. creat desene acolo în spate. Da, și mie îmi place să Asta. desenez. Mă bucur că îți place. Avem și noi ceva în comun. Oh, Păi, da? ok. Măcar cu tine. Păi da. Ok. Și ce vrea să... Ce pasiune ai? Chat, Ai zis. pe Ce vrei să faci? În viitor, Da. să mă duc în poliție. în poliție. Așa la fel. Bro, pe cine minte, bro? Bro, Și ce vreau să te întreb? Stai că am uitat ce vreau să te întreb. Ce? Nu mai știu. Punem tu o întrebare până mi-aduc aminte. Story. Ce crezi? Mi-am adus. Nu? Sunt a 11. Da. La ce te uiți prima dată la o fată? Cu Stormy. Comportament și după aia Hai cum arată. pe live. Vlad, oprește camera puțin, oprește puțin. Așa, puteți continuați. Îți plac fetele mai băiețoase? Da, n-am nicio problemă. Fetele care înjură? Da. Bă, se Decât descurcă dacă bine, eu am înjură încredere în mult, nu-mi el. plac. Înjură cu pretext, gen, nu înjură... Da, e ok. Ok. N-am nicio problemă. Unde îi scoate o fată la primul date? Scoate la un restaurant frumos, la un ce mai scump, așa. Ceva simplu. Stăm amândoi, vorbim. Chestia asta de date. Mhm. Bro, mă poți băga și pe Ce-ți mine? place cel mai mult la un băiat? Îi mă uit prima dată la caracter. Răzvan. Da. Zi pe chat. Degeaba e frumos dacă nu are caracter, știi? Scrie pe chat ceva. Exact. Să-ți dau gradul. Hai să mă Ce ridic. mai întreb? Ok, mai aveți o întrebare? Sau mai vreți să spuneți ceva? Eu nu mai am auzit tot ce am Nici văzut. eu nu mai am. Ok. Ok, îți mulțumesc, Ianis. Justin, Mă scuze-mă. bucur că am participat. Bun. Ok. Ok, Andreea, ce părere ai de... Stai puțin să-mi aprind camera. Sau de fapt nu mi-o mai aprind, ne-o aprindem după. Ok, stai, Așa, mi-o ce pun părere pe ai avut de live. Justin? E ok. O notă? Puțin cam tăcut, dar un 8 acolo, că avem mai multe în comun. 8. Opt. Ok, cea mai mare notă de până acum. W. Dau pe bune. Auzi, tu n-ai vorbit cu Emil Bădărău? Și cu Dorian Popovici. De ce nu Ok. merge? Da. Bun, pe cine băgăm? Îl băgăm pe...
Stai mă, bă, lipsește cineva. Cine? De ce nu merge să-mi aprind camera pe obiect? A, nu era activat. Stai Așa. să cred că acum mi-a prin camera. Așa. Și să văd dacă merge. Oh, bun, merge. Uh, Bună! Bună. Salut, ce faceți? Acum, Bine, tot. las că Ok. lăsăm așa. Vorbesc mai întâi cu fata și după vorbesc cu voi. după. Stai, Ce faci? scuza. Du-te pe Mă mut, scuzați, du-te mă pe mut. scuzați. Bună! Așa, nu, Bună. poți să continui. Nu, încântat de cunoștință. Blonda încântată. Câți ani ai? 17 tu? Eu am 17 la fel, ca și tine. Mulți înainte. De unde ești? Din București, tu? Târgoviște. Aproape. Da, aproape. Ce-ți place mai mult? Motoarele sau Bro, mașinile? Motoarele, clar. aia era logic. Motoarele? Eu sunt mai mult cu mașinile, rege. că nu. Și eu sunt, dar în principiu... Da, te înțeleg. Ce-am făcut, chat? Ce-ți place să faci așa în timpul liber? Să ies cu motorul? Ok. Bine, problema e că nu prea am timp liber, dar când prind să ies cu motorul, să desenez, să mă joc și cam atât. Înțeleg. Ok. Ție? Unde ai vrea să te scot? Eu? Mie îmi place basketul, să mă duc la pescuit și cu bicicleta. Bun. Mie îmi place așa mai mult în aer liber. Ce întrebare ai vrut să-mi pui? Unde ai vrea să te scot dacă ar fi un prim date? Oriunde. N-am pretenții, nu sunt pretențioasă. Ar merge așa în parc, Cel mai tare după idee la de un film, acum, ceva? E perfect. pentru mine, clar, Perfect? Bun. Și... Bun, dacă mai aveți... Stați puțin, mai aveți mai aveți un minut. Ok. Ok. ok, nu mai sunt telefon. Ce Răzvan, scrie în contează chat. mai mult la un Ok. băiat? Caracterul. Să-ți dau. Pentru tine ce contează mai mult la o fată? Mie îmi place să văd cum e fata mai întâi, adică la caracter, să văd cum crezut că vorbește, dată în vară. cum se comportă cu Ce-a mine zis și doamna. astea. Dar nu mă uit mai mult la față, la corp și la astea, că nu prea mă interesează. Mă interesează cum vorbește ți-am zis. cu mine, cum asta. Ok. Băiat cum se cade. Și, îmi place mai mult fetele așa, cu Nu mai minți scrie și... să vă trag. Vă... E ok, poate să fiți toți. înjure, poate să... Că nu mă deranjează, e ok. Că și eu înjur, sunt o persoană foarte vulgară. Ok. Ok, Dacă nu te deranjează chestiile astea. ok. Nu, că eu în jur de rup. E ok. Deci o să ne înțelegem foarte bine. Hai, da? Ok. Bine. Ok. Dacă mai aveți ceva de adăugat? Vlad? Nu. Nu. Mai Mai vreți? ok. Ok. Zi. Contează banii? Nu. Da. Banii facem împreună. Ok. Oh, ok. Atât am vrut să Ok. aud. Mersi. Bun, ok. Bun. Te pup. Ne vedem în next da. round. Te pup, Nuki. Bun, ce părere ai avut despre Nuki? Dă notă. La 1 la 10. O notă și să ne spui părerea. Îți spun mai întâi părerea. E ok, dar pare genul de persoană prea liniștită pentru mine. Ok. E posibil că vrea să aibă o aparență mișto. Posibil Știi timid ce la zic? început. Un- First impression. Să facă o impresie bună. 7 așa tras de coadă. 7? Da, Ok, se putea și mai bine. E Da. al doilea, nu? al Al treilea. doilea, Al cea mai treilea. mare Da, notă. al doilea. Al treilea. Bun, următorul este Vali. Vali. Să vedem pe Vali. Vali, Vali, 2 secunde. așa Vali, nu te grăbi Vali. 2 Nu te secunde. grăbi. Nu plecăm absolut nicăieri. Mamă, ce-mi place ideea asta. Ok. Gata? 2 secunde. Gata, bună. bună.
Cum te cheamă? Andreea, pe tine? Vali. De unde ești? Din București, tu? La fel. Ce sector? Al pe Q6. 3. Bun, perfect. Nu am. Tu? Nici lui Stormy. 5. Câți ai? 17 tu? 17. Perfect. Ce zodie ești? Vărsător tu? Tot vărsător. Ce-ți place așa să faci în timpul liber? Nu prea am timp liber, dar Ok. acum depinde de zile. Dacă am chef să dorm, dorm. Dacă am chef să ies pe afară cu motorul. Mai Motor? desenez. Nu, dar sunt pasager. Urmează Passenger și eu. princess cum ar veni? Nu, că e complicată. Și ce faci de la timp, ce faci de la timp liber? Am și liceu și muncă. Muncești? Știu, Da. dacă e saver nu... Ce muncești? Nu... Sunt barista la Mac. Oh, bun. Stormy, dar... Am o întrebare. Spune. LED-urile din Stai să spate, scriu pe Discord. le ții pe roșu, gen îți place roșu e culoarea ta preferată? Da. Poți să schimbi culoarea pentru mine? Dacă îmi zici și ce culoare, stai să-mi activez Bluetooth. Alb închisai? N-am, că sunt LED-uri de mașină. Oh, ok. Deci nu poți să pui alb închis, nu? Nu pot să Bro, pun no, alb închis. Păcat. Era culoarea mea preferată. Noxy, nici nu ai venit, Deci ai nu? mai părăsit. Da. Păi, culoarea preferată la- e să fie fata cu care vorbești, nu LED-urile. Păi tu ești persoana preferată. Bro. Aha. Ok? E de-abia începutul. Sau mai îmi place blondul, așa. Ok, blondul. Asta este că sunt eu blondă. Nu e adevărat. Stai că am Ce pierdut înțelegi? culoarele la LED-uri. 1,60. 1,60, perfect. Am 1,80. Îți plac băieții mai înalți sau mai scunzi? Mai înalți. Care e Se înălțimea descurcă perfectă? Vali? Chiar se descurcă chat. Peste Chiar se 1,70. descurcă Vali. Bun. Deci mă încadrez. Te încadrezi. Bro. Bun. Tu ce Vrei pasiune să mă ai? mai întreb ceva? Ce pasiune Păi am? dacă vorbești, Da. Streamurile, doar fac și așteaptă. live-uri. Fashion-ul. Și cam atât. Cam astea două E sunt bun. principalele, gen. Doar așteaptă. Eu ți-am zis. Doar așteaptă. Dacă Motorul și... motorul, Gusti, ieșirile pe afară, desenatul. Ok. Desenul din spate e făcut de tine? Mai lăsăm chat? Toate desenele din spate sunt făcute de mine. Frumos. La ce te uiți? Română. La ce te uiți prima dată la o fată? Prima dată când o văd, la Da. față. Ok. Și unde scoate o fată la date? La primul date sau așa la La primul un date date. pe care l-aș vrea eu? Ceva în parc, să ne plimbăm, să ne cunoaștem. Ok. La ce liceu ești? Îți dai seama că nu zic acum, o să zic eu altă dată. Da, Ok. nu zi. Poate poți Da, să-i spui în profilul? privat. Păi acum asta vreau să zic, că îi zic în privat. Ok. Pe ce profil ești? Electromecanic auto. Bun. Ești atent. Și ce vrei să faci mai încolo? Mă duc în Pe poliție. desen? Pe poliție? Ok. Poți să mă arestezi? Te arestezi dacă vrei. Aș cam vrea. Ok, cred că timpul vostru s-a scurs. Da. Vali, ne vedem în următoarea rundă. Ok, te pup. Te pup, Vali. Da. Bine jucat. Dă notă. Așa. E cum Nouă. ți-a părut. Dă-i o notă. 9 Nouă. e cel mai mare de acum. Bun. Ce ți-a plăcut cel mai mult la el? Nu știu exact cum să zic. Are un fel vorbele mele. E Înțeleg. pe același... Comunicare. Da. Da. N-a fost tăcut, n-a fost nici prea... A fost ok. Ok. Bun. Bun. Următorul. Următorul. Sorin. Deci, l-ai băgat pe Vali, da? Da. Ok, Vali așteaptă. Bun. Așa, Sorin, A intrat... deschideți camera. Intra Lupo. Da, e ok. După, Bun. Sorin. Ok. Bun, Lopo, Ok. Start. o să începi. Bună. Ce faci? Bine, tu? Să-ți dau mai tare chat. Bine. Câți De unde ani? ești? Rafa. Aproape 16. Nu mai scrieți, că Mulțumesc, nu vă sunt mai din București. răspunde. Tu? Oradea.
Ei bun, Câți ani ai? 17. Am auzit că îți plac motoarele. Îmi plac. Ok. La anul poate dau și eu de motor și ne plimbăm, ce zici? Bro, are Rămâne de discutat asta. săracul, bro. Ce pasiune ai? A început Fac prost. kickbox, ies pe Așa. afară Bro, cine se crede, bro? și cam atâta. Ok. Atarele, desenul, ieșirile și Pe cine Like-urile. minte, bro? în general. Lupu? Pe cine minte? Auzi? Care-i părerea ta despre o relație de lungă durată? Bro, ce face Stormy? Înțelegerea. Oh, lasă-l, Florin. Dacă nu e înțelegere, nu... Mie mi se pare loialitatea Și loialitate, dar și înțelegerea în Ce principiu. face și Stormy? comunicarea. Exact. Și Ce face Stormy? ce mai faci? Cum mai ești? De la muncă. Ce vrei să te faci? Polițista. Bro, nu mai... O polițist? Tu? Eu frizer Ei bun. sau antrenor de kickbox. La ce tu ești prima dată la o fată? Ok. Sincer, la caracter. Nu vă mai răspund. Și Cine după- mă Ok. sună, cine îmi scrie, nu-i mai răspund. Ok. Tu ai făcut ceva sport? Da. Ce sport? Kickbox, box, Nu mai mesteca. judai, dansuri. Nu mai mesteca. Cum? Așa. Ce am mai făcut? Am mai făcut. Auzi, ce este Kyudai sau ce sport e ăla? E un... Cum să-ți explic? Dacă nu știu ce să explic. Oh, uitați Prost l-ai diferențele. explicat. E un fel de autoapărare. Se vede clar. M-am Ai făcut mințit. kickbox. Da. Deci care? 16. Cât timp? Un an și jumate. Aia zic, avem chestii în comun, vezi? Îl mai lași chat? Mai aveți ceva? Nu. De vă discutat? Nu. Nu. Ok, ok. Lupu. Ok, Vlad, ne vedem Bun, te pup în la urmă. următoare. Lupu. După, de Stai, fapt. stai. Ok. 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 Bun, ceau, Ok. te pup. Ciao. Bun, cum ți s-a părut Lupo? E... Ok. O notă? Ei, dar... 4, că e prea mic. Îmi pare rău. Câți ani a zis că are? Hai zis că face 16. Bă, m-am Ah, mințit. 16? Ok. Nu, Lupo. Stai mă, bă, confundăm. Am zis stai să-mi iau și eu o gumă, că mi-a făcut puf. Ok. Ah, Sorin, ok, Sorin, deci atât. Sorin, următorul. Bro, are Da. 16. N-are 16 ani? M-am mințit, a zis că are 16. Are 16, bro, nu te-am mințit, are Bro, Ah. Sorin! Yo! Frățiorul meu, fii atent, întoarceți camera, Întoarceți fii camera. atent. Du-te pe iPhone și dă acolo la... sub Wi-Fi, aia de rotit și întoarceți camera. Ah, ok. Întoarce telefonul, gen. Oh. Așa, da. Ok. Bun, perfect. Da, Așa. Gata, poți să Bun. încep? Da, poți să începi. Come on, freestyle. Bună! Nu mă aud. Bună. Pas. Gata. Câți ani ai? 17 tu? Și eu tot Ce-i așa. cu televizorul Și ăsta? De cum unde te cheamă? Din Brașov. Andreea. Pe cine minte? Bun. Ce-ți place să faci în timpul liber? Bro, pe cine minte? Mai multe lucruri. Cum ar fi? Desenul, ești tu pe afară. Mă duc să-i trezesc pe băieții de la muncă. De obicei. Ok. El A, Noxy. lucrezi? Da. La ce lucrezi? Sunt barista. Ce-i... Oh. Scuze, Ascult ceva? scuzați că vă întreb. Ce-i barista, gen? Gen, faci cafele. Ah, ok. Îți place un sport sau practici? Am făcut mai multe. Dar în principiu acum vreau să mă bag înapoi la dansuri. Bun. Cât timp ai dansat? Cât timp ai făcut dans? Am făcut un an. După m-am lăsat că m-am accidentat. Nașpa. Ai ceva întrebări pentru mine? Da, ce-ți place să faci în timpul liber? Păi eu fac basket de performanță și cam asta. Bro, Că pe toată lumea cine? face basket. Bro, pe cine minte, bro? Chiar fac. Vlăduț în echipă cu mine. Bro, pe Ok, cine câți ani? minte, Nu bro? asta, stai, că mi-ai zis că e 17. Bro, pe cine minte, bro? Ce înălțime ai asta vreau să întreb. E crazy, bro. 1,90. Bro, pe cine Faci minte? basket, la ce să mă aștept? Bro, pe Unde cine scoate pe cine prima minte? dată o fată la un date?
Păi prima dată a scoate-o într-un parc să ne cunoaștem și după dacă totul merge bine, am început să ieșim la un restaurant, la chestii mai din astea. Ok, gata, Ok. gata, mai nimic, mai nimic, mai nimic. Ok, timpul vostru a expirat. Mai aveam o întrebare! Ok, zi. Bro, doar lasă-mă! Bro, ascultați-mă puțin. Cred că ar fi mai ideal dacă lăsăm întrebările pentru următoarea rundă. Da, e mai Pentru bine, toată ok, lumea, mai că așa bine, e mult mai bine. Da, m-am gândit și eu. E mult mai bine să facem așa. Să lăsăm mai Măcar multe că- întrebări auzi? pe următoarea rundă. Mă las să-i pun ultima întrebare măcar că... Bine, după aia- bine. La ce te uiți prima dată la o fată? La caracter sau la corp? La caracter nu contează corpul atâta timp când ne înțelegem. Ok. Ok. Ok, bun, Sorinel. Salut. Bună, băieții din spate! Eu, Ok. Ok, Ia notă. cred că am dat disconnect din greșeală. Da, mă rog. 8. Așa, dă-i o notă. De notă. 8. 8? 8. Da, am văzut, chiar vă înțelegeți bine. E și basketbalist, adică Unde e... Ce faci? Unde l-ai tras? nu l-am tras nicăieri. Spune să intre pe waiting, să-l bag în round-ul. Ok. Deci ce notă ai dat? 8? 8. Ok. Bun. Următorul e... Următorul. Pe cine băgăm următorul? Vlad. His. His? Ok, hai că băgăm pe his. Bun. His. Poți să deschizi camera și microfonul și să începi. Bună. Bună. Câți ani ai? Ok. 17 tu? 14. Bro, Mulțumesc. câți ani are sângele? Vezi că nu ești pe mut. Nu, His are 16 ani. Ah, ok. His are 16 ani. Ok. Bun, His. Spune. Continuă. Faci vreun sport? Am făcut. Ce sport? Kickbox, box, dansuri. Are Eu dai. 11, nu, n-are 11. Am făcut și eu N-are kickbox. 11. Cât ai făcut? Cât am făcut? Un an. Ok. Ai De unde vreun ești? animal de companie? N-are, Din da. București. N-are. Ce sector? N-are. O 5. Să-i lăsăm. E bun. Și 5-3 până la și Eu tot din București și da, am un animal de companie. 5... Chiar 3. Contează mai mult aspectul sau caracterul? Caracterul. Bro, de ce are emoții? La tine? Vedeți Caracterul. care emoții? Ok. E emoționat. Iubirea sau banii? Iubirea. Bun. Ok. Ai vreun talent ascuns? Bro, ce faceți, sângele? Să enervezi lumea. Poftim? Să enervezi lumea, că altfel altul nu găsesc în momentul actual. Bro, de ce e așa emoționat, bro? Contează Nu vârsta? scate... De ce e așa emoționat? Nu limita legală totuși. Da. Unde scate prima dată o fată la un date? Prima dată la un date? La un restaurant. Ok. Mi-am uitat întrebarea din cap. Mai ai vreo întrebare că am uitat-o? Ce înseamnă fericirea pentru tine? Mă poți să Sincer? bagi pe cineva? Nu mai bag. Încă n-am ajuns să Mai știu bag. lucrul ăsta. Nu mai bag. Cred că poate să te facă His. Da, Să știi da. lucrul ăsta. Ok, cred că cam ăsta a fost timpul Da. dintre voi doi. Da. His, ne auzim în următoarea Următoarea. rundă. Mulțumim că Te pup, ai Stormy. participat. Te pup. Și eu te pup, bro. Ok, Ok. bun. Dă-i o notă. Andreea, dă-i o notă și să ne spui părerea ta. Are Nici că nu 16 mai ani, bag, nu nu are mai bag. 14 ani. Ah, A dat ok. troll. Are 16 ani, nu are 14 ani. Pare mult mai mic. Nu, chiar are Ah. 16 ani. Deci nu are față de copil A mic. dat troll. Știi cum e, toată lumea are babyface acum. Da. Nu tot Dar are voi de ce și eu. să pui camerele? Păi Să eu... vedeți numai voi. Da, Aha. să Că ne aveam pe live. Ne pornim când dăm next round. Da. Așa, notă. Notă, da, de Notă, notă. dă-i o notă, da. Îi dau un 7. Nu, ok. A avut vorbele la el. Ok. Pe cine vrei Ok, să bun, tragem? următorul. Fii atent, Bani. ai așa, Răzvan, Robert Robert. sau Patron? Robert? Ok. Robert.
Bun, și el vrea pe Robert. Hai să vedem pe Robert. Hai să vedem pe Robert. Robert, ne auzi? Robert. Da. Ok. Așa, Robert, poți să începi. Ok, Robert a ieșit. Ok. Robert, Bună. Ce pe faci? cameră. Cameră. Se încarcă. Așa. Nu prea e net. Cine... Vrei să te lăsăm să rezolvi treaba? Da. Ok. Ai băgat pe același. What? Merge. Gata. Așa, Robert, poți să începi. Bună. Ce faci? Ești lanțul. Bine, tu? Mulțumesc. Așa. Câți ani ai? 17 tu? 15. Mulți înainte. Ok. Mulțumesc. De unde ești? Din București, tu? Ce-i cu ăștia Ocșani. aici, gen? Apa. Ăștia strică tot dacă Ce-ți place să faci în timpul Am liber? mai la vorba din gură. Plimbări, desen, Tare. cat cu potaia. Aia. Mișto. Ție? Da. Păi să ies la fotbal cu băieții, nu știu, să merg cu părinții prin parcuri. Am atât. Ok. La ce te uiți prima dată la o fată? Păi la caracter. Ok. Vlad, uite-te pe Insta. Mă uit. Acum mă uit. Puteți Da. continuați. Mulțumim. Uh, Și unde ai scoate prima dată o fată la un date? Păi la un parc, nu știu, o înghețată, un suc. Așa, clasic. Zi o pungă de semințe. Și o pungă de semințe. Altă viață. Și faci un sport? Da, Ce sport? fotbal. Ok. Tu? Mișto, Nu nu mai bag. Ah. Asta e sportul meu acum. Care e materia ta preferată? N-am una. Bine, sportul. Ești de-al meu. Ok. Avem 2, 3, Adică pauza nu e 4, materie 5, preferată? 6, 7, 8, 9. Ba da, așa. Ok. Mai ai întrebări pentru mine? 10. Ce-ți place la un băiat? Păi prima oară mă uit la caracter. Bun, Pentru că degeaba e frumos dacă are caracter jegos. adevărat. Și de-abia după ce ajung să-l cunosc ca lumea, mă uit la cum arată. Pentru că aspectul nu e important. Da, a fost. Bine. Bro, ce? Păi, nu știu, să fie mai Mai băgăm? nebunatic așa. Mai băgăm pe unul. Ok. Îmi plac fetele așa, Îți place să găițoase. înjurem? Da, Patron. găițoase rău. Să fie prima la bătaie? Mai băgăm pe patron. Da. Ok. Mai aveți? Nu. Ok. Te trag pe runda 2 și Ok. aștepți acolo. De notă. 6. De cum ți-a părut? 6. Băiatul e Și ok, da. E micuț. Ok. Da. Patron. Mergem. Pe patron. Patron, ne auzi? Salut! Bună. Da. Bună. Stai. Mergi camera? Stai o secundă. Mergem. Merge? Uite, stai. Da, bro, o secundă. Ok. Share camera. Te vedeai bine, doar trebuia să întorci. Acum mă văd? Nu. Nu. Mă văd? Da, întoarce camera. Cum să întorc? Întoarce telefonul. În drept. Uite. Și așa? dai pe
chestia, ești la iPhone? Ești pe iPhone? Ce telefon ai? Despre telefon. Dă-i pe aia Am S23. să se întoarcă camera. Gen, telefonul, gen. Nu știu cum să explic. Da. Așa. Puteți începe. Da. E bine, da? Da, puteți începe. Bună. Bună. Cea, nu mai trag. 17 persoane. tu? Atâta, e patronul tău. Mersi, de unde ești? Din Iași, tu? Patronul tău. Din București. Foarte bine, da? Cam departe, puțin, da. Distanța e doar o provocare. Corect. Ce-ți place să faci așa în timpul liber? Am auzit că îți place de motorul. Ce-ți mai place să faci? Să lesenezi? Să-i terorizezi pe colegii de la muncă când sunt liberă? Să Interesant. stau cu potaia. Tu? Mie îmi place, eu de obicei sunt cu fotbalul și în... Da, o să mai fac. Nu știu când o să mai fac. Afară, în general. Ok. Bro, ăsta e doar începutul. La ce te uiți prima dată Nu la o știți fată? câte idei am în cap. Ok, acum să ne uităm la asta. Ne uităm la Prima oară ea. mă uit la față, așa, mă uit prima oară la față și mă uit, prima oară contează caracterul, mă uit cum se comportă la personalitate și cam Ok. atâta. Asta mă interesează. Da, o să mai prima oară. fac. După, Ok. Ai stat cu o fată care e mai băiețoasă? sincer, nu prea e genul meu. Ok. Tu ce vezi prima oară la un băiat? Ce te atrage prima oară la un băiat? Caracterul. Bun. Ce mai atrage? Înălțimea? Înălțimea contează? Să fie mai înalt decât mine. Înțeles. Cam pe unde e? Cam... Nu știu, Are peste emoții. 1,70 m. Se vede în el care e emoționat. E E emoționat bine, băiatul. 1,70 avem acum 2 ani. Ok, timpul vostru s-a ok. scurs. Timpul vostru s-a scurs, din păcate, foarte... ne-a făcut plăcere, patron, o să fie în următoarea rundă. Dacă ai ceva de... Dacă ai Da, mai ceva de zis. Andreea? Eu nu. Poftim? Te întrerupt. Dacă mai ai ceva de zis, bro. Bro. Așa. Dacă mai ai ceva de zis. Sincer nu. Ne vedem Ok. în următoarea. Ne vedem în următoarea Ok, rundă. ok. Te pup, bro. Bun, dă-i o Cum notă ți de s-a la părut? 1 la 10. 2, că îi plac fetele băiețoase. Mersi de subscribe. Cea mai mică notă Doar de un până acum. 2? Doar un 2, doar pentru că nu-i plac femeile băiețoase? E crazy. Da. Ok, Ok, are dreptate. ok. Bun. Runda a doua. Stai, nu, mai Nu, avem nu. pe cineva. Mai avem pe Așa, cineva, așa, ok. l-am. Eduard, deschideți Eduard. camera. Alo. Ok. Ăla. Fii atent, stai, fii atent. Dă-ți orientation lock și mutați camera. Întoarceți telefonul. Ok, băiatul nu s-a pregătit. Gaci. Așa, Ascult. întoarceți telefonul. Așa, gaci. E iPhone 16. Întoarceți întoarce-l. telefonul. Întoarceți telefonul. Unde? Orizontal, gen, așa? Nu vedem cum... Da. Ștefan. Gaci. Și dezactivează-ți aia de pe telefon. Nu, tot timpul să umplu, mâncați. Dă-i... Bro, dă-i slide de jos și o să fie acolo sub internet, sub Wi-Fi. Și apasă pe bulina aia, pe cercul ăla cu cufărul. Nu cu cufărul, cu lacătul. Da, Apasă pe ea și după întoarceți e o telefonul. săgeată în jur. Cu rotundă. Ok, bro, e ok. Lasă așa, e lasă ok. așa. E mai complicat, da, e ok. Așa, hai, lasă că e bine și așa. Să mă mai arăjez și un pic. Așa, bun, dai drumul, bro. Aveți 2 minute. Bro, ce-i Ok. Bună. ce-i cu cămașa lui, bro? Andreea. Ce-i cu cămașa lui? Păi nu cheamă Edi. Ok. Are să mai zic spaima. Bro, cel mai tare edit. Șoselelor sau care? Poftim? Șoselelor sau care? Da, e greu. N-am permis încă, dar e greu. Ok. Câți ani ai? 16. Mulți înainte. De unde ești? Din București, tu de unde ești? Tot din București. Doar încheizi cămașa, bro. Mă bucur. Ce-ți Doar place doar ție așa la un încheizi băiat? cămașa. Să fie așa frumos ca mine, masculin, sau?
Nu mă interesează cum arată, mă interesează caracterul. Ce mai bine, ce mai bine. Foarte frumos. Tu? Dar La fata? încheiți, mă, așa. Ok. Mie îmi plac tățele. Ok. Tățele foarte mult. Și îmi plac curvele, la de tot. Ok. Ok. Hai mai bine să zicem fiecare despre Despre o el. pasiune. Începe Ce? tu, Andreea. La ce ai zis, mi-e frică să-l întreb dacă îi zici de pasiune, nu știu cum să te anunț. Așa. Poți să spui. Ce pasiune? A dat-o în bară, rău. Îmi place să citesc foarte mult, adică sunt un om foarte cult. Ok. Bro, după ce a zis aia, nu prea Da, atât? gen mai se îmbine ce a Și-mi zis plac mai tățele, înainte. gen. Ok. Ok. Edi, cred că... Cred că retrage pe a Cred doua. că ți-a expirat timpul. Da, Foarte da, bine. te rog. Ok. Cred că mi-au bloc, nu-i problemă. Nu ții. Mai ai ceva de zis? Nu, dar chiar s-a dus timpul. Ok. Ok, ne vedem în următoarea Următoarea rundă. rundă. Se cheamă Edi, nu? Da, a ieșit. Ok, n-am apucat să văd. Cum îl cheamă? Edi? Edi. Eric? Edi. Edi. Ok. Bun, ce părere ai de Edi? Pe părerea mea a fost mai sincer. Și a mea. Sincer, dar nu fost genul sincer. meu. O notă? Poți să dau cu minus? De De la 10, nu, de Da, la 1, de la 1 la da, 10. 1. cea mai mică notă e până acum. Ok, începe runda a M-am doua. zis să dau cu minus, că na. Începe runda a doua. Stormy. Dacă sunteți pregătiți, eu sunt pregătit. Da, și eu sunt pregătit. Andreea, tu? Ok. Mhm. Ok. Bun, deci Andreea... O muți! Oh, what? De ce nu-i văd? Gata, îi văd. Ok. Așa, băieți, bun, deschideți-vă toți camerele. Da. Toți, toată lumea de aici să-ți deschidă camera. Am deschis-o? Deschid. Da, ai deschis-o. Posibil. Sau? Mamă, că se încarcă Eu camera. nici nu știu ce spun eu. Să ne deschideți noi camerele? Nu mi se Eu am deschide. deschis-o, dar nu știu ce se întâmplă. Nu merge. Nu, fii atent, pune-o deasupra, gen, pune unde ești tu, dar nu o deschide cu ei, ca să nu-i încurcăm. Ok. Bro, deschideți-vă camerele toți. Le mai opriți. Trebuie cu o cameră și pune-mă iar, că nu merge. Ce? Dăm reconnect, nu știu, mie mi-apare că e pornit, dar eu nu mă văd. Dacă mă vedeți voi... Da, te Bro, vedem. te vedem, e ok. Sorry. Așa, fii atent, bro, Edi, dă-ți slide de jos când îți aprins tu netul de pe telefon și vezi că ai acolo, sub Wi-Fi, ai acolo un orientation lock. Așa. Ceva, un cerc, apasă pe el, pur și simplu. Și acum întoarce camera, Ok. să vezi dacă merge. Bro, nu înțeleg ce era orientation lock, gen. Oh my god, bro, ești dumb as fuck. Ai un lacăt și roșu cu poți să gheată roșu. Bă, deci am iPhone, trag aici, vă dau screenshot. Bine, dă screenshot. Dă-ne screen record, de fapt, nu screen. Da, deci. E cooked. Așa. Fă ce apăs. Orice, dar nu pe istoric, gen. Poate să mă ghideze cineva? Vă rog, please. Da, stai. Cred că pe camera Ok, dă-i în sus, dă-i swipe în sus. Dă-i slide jos, Așa. Nu. Dă-i slide jos. Așa. Gen, să te uiți sus în bară. Bro, dă-i slide acolo de la net, de la baterie, dă-i în jos. Așa, ok. Așa, bun, și acum apasă pe, uite, pe ăla Ăla sub de lângă lanternă. capăt. Nu, ăla de sub lanternă. Da. Așa, Așa. Așa, și Gata, acum să întoarce deschid. camera. Bun, perfect. Și închide stream-ul. Dă-te mai încolo. Închide stream-ul. Așa, gata. Așa. Macea! Chill. Foarte urât. Așa, bun. Nu-mi place macea, urăsc macea. Acum se aude bine, bă. Acum ar trebui să se audă bine. Ce se aude bine? Bun. Bun. Așa, deschideți-vă toți camerele.
Stormy, dă și tu camera, bro. Nu dau, Nici ca eu să nu vă dau. încurc. Sau vreți cameră? Da. Da. Dau și Dar nu, atunci. că nu o să mă Nu, văd nu. după. Nu Da, vrem. lasă-i, Mai lasă-i bine, pe, mai lasă-i bine, pe, mai lasă-i. bine. Nu vrem. Păi da, asta zic. Lasă-i pe. Bun. Așa, Vlad. Așa. Deci. Pui tu prima întrebare sau pun eu? Sta să... Blonda, ai tu întrebări? Bro, nu, pune... Nu. Noi începem cu întrebările, Ah, ok, ok. Andreea. Așa, Vlad. Deci pui tu prima întrebare sau pun eu? O pun eu și... Ăsta... Bine, pune tu prima Ok, întrebare ok, și după pun eu. Că, Ok, dați drumul. ce body count aveți? 2. Luați-o pe rând. 1. 3. 0. Părând, vă rog, părând. Rareș, Părând. tu ești primul. A, 1 și 1 și 1 și 1 și 1 și 1 și 1. Ok. Ok. Eddie? Da. Cât? Păi câți oameni au omorât gen? Da, ești Stormy. Nu știu. Vlad, la ce te-ai referit? La... La asta s-a referit. Nu la. Ce iubite ai avut, bro? Nu, bro, nu. Ok. Deci câte l-am hau? Înțeleg. Bro, nu la asta. Bro, Cu cât- n-a cu cât- omorât pe absolut nimeni. Ok, Bro, cu cât ai Da, da, așa, doi. omorât. Doi, ok, bun. Ok, his. 2. Ok, Ok. Justin. Păi, mai devreme ai zis 0, Da. stai așa. Și dacă a zis 0, care-i problema? Am înțeles? Vă rog să vă calmați. Ok, Justin, o să Zero. răspunzi? 0, ok. Și opriți-vă microfoanele. Că nu vorbiți, opriți-vă microfoanele, că se aude. Așa, Lupo. 3. Cât? 3. 3? 3 body count, ok. Bro, ai 10 ok. ani, unde ai 3? Bro. 0. Ok, Nuki. 0, ok. Robert? 0. Robi? 1. 1, ok. 1. Vali. 0, că e prima dată când o văd pe Andreea. Ok. Patron. 1. 1, ok, bun. Ai vrea să răspunzi la întrebarea asta, Andreea, sau 1. putem să... Ok. Ok. Bun, Pune tu să. următoarea întrebare. Bun, următoarea întrebare. 3 green flag-uri la băieți. Nu, la fete. Rareș, dai drum. Ok. Deci, vreau să o intereseze de mine, gen chiar să-i pese de mine, să fie outgoing, să facă chestii, să facă de toate. Cred că banii ca înseamnă că te aveți Să... avut de super așa. Da. Să... Nu mai țin minte. Deci afirmația, Să fie emotional. Emotional, ok. Ai ceva de punctat, Andreea? Sau Nu. vrei să-mi întrebi ceva? Eddie. Bun, fii atent, Vlad, deschideți camera. Ok. Că e mai bine dacă îți deschizi camera, că mi-o deschis și eu. Așa, bun. Vai, ce frumos e Vlad! Mamă, ce frumos e Vlad! Scuze, Blonda, iartă-mă. Te pup. Mersi. Ok. Mergem cu motorul. Așa, Eddie. Da, Continuă. Să o cheme Blonda, să o ai bețițele mari și să aibă microfon. Wow. Ok. His, scuză-mă. Să facă un sport și... Da, nu. 3 Nu. green flag-uri, mai 2. 3. Încă 2. Încă două. Să aibă un caracter bun, adică să fie bună cu mine, să nu Ok. mă certe sau ceva. Bine, dar se întâmplă. Și This mother. cam atâtea sunt. Ok. Justin. Păi, să fie dedicată în ceea ce facem, să fie loială și să mă placă cum sunt eu.
Bun. Bun. Lupo? Să se spele. Să nu fie tăcută. Gen, să fie așa, ai înțeles tu? Bro, uite-l pe așa. Și să fie loială. Nuki? Ok, Nuki. 3 green flag-uri? Nu bea, să nu fumeze, să nu fie pygmy girl și să nu fie gold digger. Ok. Nu. Deci, opusul la ele. Am zis green flag-uri. Pe da, opusul la ele. Ah, ok, opusul la ele. Am înțeles, Nuki. Bun, Robert. 3 green flag-uri. Să fie loială, să-mi facă paste și, nu știu, să n-aibă prieteni băieți. Robi! Să fie mică de înălțime. Să-i placă motoarele. Lupo, ce faci? Și să fie blondă. Vali. Ok. Să fumăm împreună. Să spargem semințe în timp ce fumăm împreună. Și să bem în timp ce spargem semințe și fumăm împreună. Bro, Noxy, ce Ok, faci? Noxy, ai bani permanent, bro. Noxy, ai bani permanent! Noxy! Sunt admin. Nu mai ești. Ok, bro. Chill, bro, calmați-vă. Chill. Așa, bun, Vlad. Nu Vlad, Nu, Patreon. Dormi! Patreon. Patron! Chips. Da, deci primul rând să nu fumezi. Așa. Să fie loial în primul rând. Și să să aibă mulți prieteni băieți. Adică asta e tot așa și am zis 3 sau? Da. Sorry. Bine, 3. Ăsta. Sorinacio. Și Lupu, Sorin, deschideți-vă camerele. Da. Așa. Eu... Așa, Sorin. Ia zi. Spuneți, știi întrebarea? Nu știu. Ok, spuneți 3 green flag-uri la fete. Păi nu-mi place gen să fie așa tupeistă, nonșalantă, așa. Și... Așa să mă gândesc. Nu mai știu. Mam, bro, poți să zici. Ok. Încă două. Nu știu, bro, chiar nu știu. Ai auzit? Ok, Sorin, ok, am înțeles, Sorin. Poți să țin, ok. Bun, să eliminăm 1 sau 2? Cum facem, Vlad? Hai. 1 sau 2? 1. 1, bun. Andreea, bazat pe răspunsurile date de concurenți, ai cumva un ales pe care să le elimini? Da. Care ăla? Ok, cine este acela? Patron. Patron. Damn, patron. De ce? Pentru că sunt genul de fată care fumează, bea Am înțeles. și așa mai departe. Patron, mersi de participare. Mulțumesc eu, să fiți sănătoși. Patron, mai ai ceva de zis? Zic nimic, frate, deci, nu știu, m-a dat peste cap tot. Kiss. Aha, Mi-a cupe la Versace, nu mai zic nimic. Versace? E ok, bro. Te înțelegem. Ok, toată lumea. Pe Patreon, să fii iubit.
Acum că au fost 3 red flag-uri, să fie și 3... nu. Oh, fuck. Invers. Da, să fie 3 green flag. 3 red flag-uri. Sorin, deschideți camera. Sorry. Ok, Sorin nu și-o deschide. Bun, Rareș, 3 red flag-uri. Red flag-uri? Mamă, vreau să zic că băiatul de jos că seamănă cu Big T-Flow, însă, în fine, red flag-uri, sincer pentru mine, știu că o să fie turn off și gata, sunt out, o să fie out. Bă, dar nu-mi place să fumeze. Bro. Dar calmează. Comprend toată o excepție. Și să nu dați subscribe lui Vlad. Dacă îi dați subscribe lui Vlad, atunci îmi place de aia. Logic îmi place de aia. Dar așa, mi se pare să fii foarte nesimțit. Foarte nesimțit. Adică eu cu băiatul ăsta mic din stânga, care lui Provat zi team, îl vedeți? Băiatul ăsta îi dă subscribe lui Vlad. Și îmi place de el, da? Chiar dacă e minor. Ok. Ok. Susțin răspunsul. Eddie, 3 red flag-uri. Să nu o cheme blonda, să nu aibă țâțele mari și să nu aibă microfon auriu. Ok, Hiz, 3 red flag-uri. Să nu fie geloasă, să nu... Să fie geloasă sau să nu fie geloasă? Astea sunt 3 red flag-uri. să fie geloasă. Ah, ok. Așa. Și să vrea bani mereu. Și să... Da, nu. Ok, Justin. Păi să nu fie loială. Lupo. Chill. Să aleagă cum arăți peste comportament. Și să nu fie geloasă. Sorry, Nacho. Pune-te pe mult. Noi italiano, Pune-te pe... Sorin, dă-te pe mut. Așa, Lupo. Bro, Puneți red să flag-uri. nu iasă din casă. Italiano, Ok, am dat eu mut. Așa, zi, Lupo. Bun. Să nu iasă din casă. camera. Bro, pune-l să mut pe Sorin, Bro, bro, pune-te pe mult. că vorbești. Așa, Așa să nu s-a iasă pus. din casă. Bro. Să nu-l aibă pe Vlad să... Ok, susțin. Și să nu-i placă de matcha! Nuki. Să muncească mai mult decât mine. Să fie o persoană spontană și să nu fumeze și să nu bea. Bun. Robert. Ok, Robert. Să nu fie geloasă, Discord. să nu se drogheze și Hai, Să ăsta nu e red umble flag la tine. Ok, să o să mă bag. nu umble cu mulți băieți. Robi. Ok, Doar Robi. mi-arată 3 red flag. picioarele. Bro. Să nu fie loială. Să nu mă susțină în ce fac, gen. Și să nu mă vorbească de rău. Ok, Sorin. Bro, nu mai fost Bro, toată nu mai întrebarea scrie asta. pe cine să scot sau nu. Dacă ai fi atent și n-ai mai Nu te-ai mai plimbat pe trăiera stradă. peste străzi, Ok, ai ok. înțelege. Să nu fie loială. Bălanule, borfașule. Bro, Așa. Pula zi, mea zi. spula. bro. Așa. Să nu facă sport. Și... Nu știu. Să-mi sugă pula. Ok. Bam Ok, nu mai permanent. băgăm înapoi. Bam permanent. Ok, Vali. 3 red. Să nu fumăm împreună, să nu spargem semințe împreună, să nu bem împreună. Ok. Bun. Andreea. Tot am pus întrebări la băieți. Hai să te întrebăm și pe tine, pentru că Da, 100% sunt și ei curios să știe. Să se Ok. cunoască mai mult cu tine. Spune și tu 3 green flag-uri și 3 red flag-uri la băieți. Să mă scot afară. Să Ok, fumeze. Să aibă motor. Astea sunt green flag-uri. Da. Ok, și red flag-uri? Am 225, am A1, e bine. Să vorbească cu mult prea multe fete și nu în sensul doar de prietenie.
să nu aibă motor, să nu știe să se comporte. Rareș, sunteți bine? Ok, am înțeles. Ok, următoarea întrebare, fiți atenți băieți, asta e pentru voi. Ce ai face într-un date de 5 lei să fie 500? Sau ce ați face la primul date? Da. Cum? Nu. Cum Mai arăta bine. întâlnirea Unde perfectă? Așa. Unde a scoate femeia la primul date? Rareș, tu ești primul. Eu aș scoate femeia la primul date în parcul de distracții Disneyland. I-aș lua direct bilet la Disneyland în Paris. Pentru că cine se află în Paris? Ok, Eddie? Vreau să spun că aș scoate-o cu IZF-ul la plimbare. E de 125, dar trage, cred-mă, e tun. Hiz? Eu aș scoate la un restaurant. Doar atât? Ok. Justin? Păi nu prea contează unde ieșim, contează să ne simțim bine. Dar dacă ar fi așa o locație, tot la un restaurant ceva, dar nu foarte scump, ceva simplu, să ne simțim bine. Asta e și ideea. Lupo. Bro, sincer, la o priveliște faină și la ceva semințe la atât. Eu aș scoate la un motor meet sau la un car meet. Ok. Robert? La un restaurant. Robi? La o tură cu motorul sau la un restaurant? Vali? Deci, eu vreau să te uiți în ochii mei, să-ți imaginezi ce zic aici. În parc, pe o bancă, cu un butoi de la de Timișoreanca la 2 litri, un pachet de țigări tu, un pachet de țigări eu, ne facem viața. Eddie? Ok. Bun, Vlad. Următoarea întrebare. Care sunt lucrurile la care ar face fata aia și n-ați mai văzut Fii ea? atent, stai, fii atent, Vlad. Mai punem 2 întrebări sau 3 și după scoatem 2. Ok. Bun. Ok, pui tu acum o întrebare după eu și după Andreea. Bun. Care sunt Așa, lucrurile din nou. la care fata aceea vă face să nu vreți să mai vorbiți cu ea? Areș? Eu vreau ca fata respectivă să îmi comande mâncare de pe Bolt Food. Și dacă nu-mi comandă mâncare de pe Bolt Food, eu nu mai vorbesc cu ea. Eddie? Deci dacă e de la Taz? Dar nu mai există Taz acum. Nu mai există Taz. Eu vreau să-mi comandă de la Volt. Gata, mult. Volt? Eu cu Taz. Eu cu Taz am un bif. Da? Vezi beef? Da. Pentru că Stormy are niște picioare drăguțe. Ok. Eddie? Eu aș vrea să-mi comandă de pe Volt. Ok. Eu aș vrea să comande... Dar stai, care era întrebarea? Care sunt lucrurile... L-am adus și pe tata, ne iei pe amândoi? Ne iei pe amândoi? Da. Să trăiești. Ne iei și pe tata? Suntem doi la pachet. Care blonda, mă? Ia, arată-mi-l mie. Păi e fata, mă, tatu. Care e fata? Uite, mă, tata, să deci. Tu ești? Care rău, mamă? Nu, e bine, tată. Chill, e minoră, chill. A, e minoră, tată, pare. Please, spune. Așa, zi întrebarea. Care sunt lucrurile la care ar face fata aia să nu mai vorbiți cu ea, gen? Nu știu cum să formulez. Nu știu, că nu prea înțeleg. Mai zi o dată, Vlad, care e întrebarea? Ce lucruri ar face... Poți să o pun eu? Stai. Ce lucruri ar face fata aia de nu ați mai vorbit cu ea? Ce te-ar deranja o fată? Da, așa. Ce lucruri te-ar deranja la o fată? Așa. Mai pe scurt. Mersi. Zi, Hiz. Nu știu, să mă lase în
câteva zile, adică multe zile, și după să-mi răspundă după o săptămână sau ceva. Da, dar să nu fie neapărat red flag-uri, că nu s-a referit la asta, Da. Vlad. Știi ce zic? Ce te-ar deranja așa pe tine, dar să nu fie Ce-ar red flag face, într-o gen? fată? Oh, e flexing cars. Ok. Da, nu prea știu cum să formulez. Păi să nu ne simțim bine împreună. Degeaba arată bine și arată... Mai zi o dată, nu te-ai auzit. Ai Să nu ne întrerupt. simțim bine împreună. Adică degeaba are toate calitățile dacă nu ne simțim bine. Lupo, Bro, mai ziceați întrebare, că nu am auzit. ce lucruri te Oh, fii deranjează? atent. Ce lucruri te-ar deranja să facă o fată? Să nu mai vorbesc cu ea, gen. Da. Care sunt lucrurile alea care te-ar deranja? Bro, să nu-i placă Mac. Bravo, ok. Nuki, Să vorbească cu foarte mulți băieți. Robert, Se numește urma. Robi, Să-mi răspundă sec la orice. Vali. Ești pe... Stai așa. Deci ce m-ar deranja la o fată, nu? Da. Să nu bea un butoi de bere cu mine. Ok. Bun. Andreea, dacă ai Da. o întrebare să le adresezi, Sau mai multe. una, deocamdată. Ar fi una că am auzit pe aici ceva și sunt curioasă de un lucru legat de vorbitul cu mai mulți băieți. Dacă vorbește cu mai mulți băieți, dar în sensul de parteneriate, evenimente și așa mai departe, contează? Dacă e despre așa o relație de prietenie, nu dă mai mult. Nuki, stai. Stai. Nuki, stai așa, Nuki. Hai, nu, lasă-l să răspundă, că s-a simțit. Ok. Dar eu am pus această. Am spus. Bun, poți să continui, Nuki. Da, dacă e vorba despre o relație de prietenie, da, e ok. Poate să vorbească. Ok. Rareș, Ce? Da, poate să vorbească... prea tare. Poate să vorbească cu câți băieți vrea. Și... Pentru că și eu vorbesc cu băieți. Mai ales cu Stormy. Vă arăt DM-urile cu Stormy? Nu vreți să vedeți ce picioare îmi trimite. Uite, ce treabă, ocupația Moldovei? Eu cu Stormy nu știu ce facem. De Stormy de ce nu te iei? Ok, bro, poți să te oprești. Eddie, continuă. Tata e de Bruyne, răspunde la locul meu. Kevin De Bruyne? Da, măi, e ok să vorbești. Doar de evenimente, nu așa, mă înțelegi în particular. Adevărat. His. Eu n-am nimic împotrivă cu asta. Justin, N-am ce problemă cât timp o face pentru... iară nu te auzi. N-am nicio treabă. Dacă o face pentru parteneriate sau alte chestii, n-am nicio treabă. Contează să mă iubească. Lupo, Bro, dacă sunt doar prieteni, e ok, gen, dacă sunt prieteni cu beneficii, cooked. Nuki, Aici tu ideea ta, Lupo. Nuki a zis Robert. Come on, Big Robert. Speed the game, come on. Atâta timp cât sunt prieteni, n-am nicio treabă. Robi, Nici eu n-am nicio treabă, gen, doar trebuie să am încredere în ea. Bali. Poți să mai zici o dată întrebarea că n-am fost atent. A zis băiatul, unul dintre băieți, că să nu vorbească cu alți băieți, fata. Ok. Dacă vorbește în sens de, nu neapărat prietenie, dar legat de evenimente și tot felul de lucruri de genul. Ți-ar conveni?
Gen business? Da. N-am nicio problemă. Își Ah. face banii. Bruno. Ok. Stormy. Da? Pune întrebare. Întrebare? Dacă mai ai tu, Andreea, sau vrei să mă lași pe mine să pun întrebare? Pune-te, pune-te. Ok, băieți, fiți atenți. Aveți 3 cuvinte ca să vă descrieți. Fără, loial, respectos și ambițios. Sau angajat. Avem și câțiva de aici. Da, puteți să ziceți. 3 cuvinte care vă caracterizează. Rareș, tu ești primul. Ok. Empatic, creativ și energetic. Am energie. Ok. Eu sunt Goku. Frumos, inteligent și bogat. Că, da, ca să ne înțelegem aici. Oh. Deștept, pot să mă apăr și... Bun. Bro are dușmani. Ok. Justin? Justin, nu te... Respectuos, inteligent, amabil și iubitor. Lupo? Berry, Buri, Sam. Nuki. Ok, Nuki? Gentleman, serios și uneori amuzant. Robert? Amuzant, elegant și... nu știu... Serios. Bun la suflet, respectos și amuzant. Vali. Bețiv. Fumător. Spărgător de semințe. Cred că putem să eliminăm. Da, cred că, fii atent, Andreea, poți să elimini 2 acum. Deci poți să elimini 2. Justina, prindeți camera, că nu te vezi. Hai frate, că nu... Să mi s-a prins telefonul, că nu mai am baterie, așteaptă un pic. Bine. Da, ai pe cineva în cap? Edi. Poftim? Edi. Care e Edi? Ne plimbăm cu motorul, o să moară familia mea. Mi-a dat tata cheia de la BMW, te scot la Cico și tu mă scoți de aici, ești nebună. Urât. De ce? Aiure. De ce? De ce? Mai bine nu zic. Și eu te iubesc, Rareș. Cred că e supărat om, dar e mai mare ca ea. Mai mare ca ea, mă rog, țești. Mai dă-mi o șansă, please. No. Mai dă-mi o șansă. No. Nu lăsa, e schimb De ce chimia ți-ai dintre luat-o? noi. Vlad, mai vrei să-i dăm o șansă, Andreea? Nu. Poate că l-ai luat prea din adins. Și Prea nu știi tare, cum să poate gestionezi. l-ai Nu. Am zis deja, eu nu dau a doua șansă. E sigură? Da. Ok. Edi, mersi de câteva participare. cuvinte înainte să ieși. Ce să zic, șefule, l-am chemat pe tata, am luat mașina, am luat cheia, am plimbat-o, m-am dus, mi-a rupt BMW-ul și aia la țară, a lui Dani Mocanu, știm noi. Am făcut tot ce am putut și ea și-a bătut joc de relația, de chimia dintre noi doi. Cel mai mult de efort de aici. Eu l-am depus și băiatul ăsta în capul radio. Da. Mi-a părut bine, Edi. Da, mersi de participare, Edi. E scripted, bă, e scripted. E plătit Nu e aici. știi, bro. Ok, bun, mai ai o Mai ai persoană de eliminat. Nu mai știu cum îl cheamă. Nu Robert. Uite-te la el. Uite-te la el. Tot cu R. Robert? Nu, băiatul ăsta de mai are un băiat lângă el. Nu Vali. Care? Oh. Cine? Sara de Rareș? Pomos. Rareș? Rareș. Na, deci și pe Rareș. Ce-i cu el? Rareș. De ce am De făcut eu? ce? A făcut multe. Bine. Vreau să-i zic, înainte să-mi dați kick, că îl iubesc pe Robi ZZ și pe Stormy și pe Nuki Bank și pe Robert și pe Lupo. Pentru că, Vali, trebuie să fiți un bărbat model ca Vali. Un bărbat model ca Vali. Vali o are Ție. mare. Chiar o are. O să confirm. Ok. Da.
Vlad, tu pui întrebările acum. Ok. Vă deranjează gen relație la distanță? Ce părere aveți? Sunteți de acord cu ele? Da, eu sunt de acord cu ele. Ok, he's. Da, sunt A de zis. acord. Ah, Justin, Justin. Eu nu sunt de acord. De ce? argumentezi? Dacă e la distanță foarte mare, cum sunt eu la Ploiești și ea la București, putem, A. nicio problemă. O să vin la București cu motorul, adică n-am nicio treabă. Păi și nu crezi în dragoste? La distanță? Ba da, dar nu-mi plac. La distanță foarte mare. Înțeleg. Lupo. Ok. Lupu? Bro, nu am nicio treabă. Dacă chiar o place, te duci după ea, gen. Oriunde ar fi. Noki. Eu mă duc oriunde. Dacă e și în China, mă duc cu avionul după ea. Robert. N-am nicio treabă. Robi. Dacă iubești o persoană, nu contează distanța. Vali. N-am o problemă cu relația la distanță, dar oricum între noi nu-i cazul, că suntem amândoi din București. Andreea, mai ai întrebări? Da. Am eu o întrebare. Zici tu sau? Zi tu. Nu te-am auzit. Zi tu. Ok. Băieți, ați dat vreodată ghost? Și de ce? Fata pe care vă plăcea. Nu, eu n-am dat ghost. Niciodată. Da ghost? Ok. Toți care au zis că motor n-au nici Niciodată n-am dat ghost. În viața mea nu o să dau, pentru că nu ești bărbat dacă dai ghost. Bro, n-am dat, sincer. Ok. Da. Tu. Ok. Nu, n-am dat niciodată. De ce să dau? Robert. N-am dat niciodată. Robi. N-am dat. Vali. Dacă am dat vreodată... Nu. Andreea. Bun, Andreea. O să spui întrebarea. Să zicem că fata cu care vorbești e din alt oraș și e foarte ocupată și nu are timp să-ți răspunde la mesaje. Ce ai face? Eu... Dar nu știu... Ce să zic? Gen, să zicem, îți răspunde odată, nu știu, nu îți răspunde instant, îți răspunde la 4-5 ore distanță, dar ești conștient că e la muncă sau e la evenimente sau la orice alte chestii și nu are voie cu telefonul sau nu are timp să răspunde și răspunde după un anumit timp. Cum ai reacționa? Dacă știu de chestia asta că nu poate să-mi răspundă, eu înțeleg. Și na. O înțeleg, dar să-mi spună înainte. Următorul. Lupu? Lupu. Da, înțeleg, sincer. Ok. Eu? Da. Eu, sincer, nu m-aș fi supărat pe ea, doar că o înțeleg. Are probleme, are chestii din astea care nu poate să răspundă, e ok, nu mă supăr. Dar dacă nu răspunde 2-3 zile, nu prea e așa o chestie ok. Robert. Atâta timp cât spune, nu am nicio treabă. Robi. O înțeleg. Vali. Depinde cât de ocupată și cât timp nu răspunde. Dacă nu răspunde așa câteva ore, e ok, dar dacă nu răspunde toată ziua sau așa, e prea mult. Ok. Cred că... Ok, fiți atenți. Mai am eu o întrebare.
și poate o ajută și pe Andreea să înțeleagă mai bine. Ce ați alege? O fată 10 din 10 care vă face geloși sau o fată 7 din 10 care, e calmă și sigură și loială? Tu știi că mi-ai luat una dintre întrebări în momentul actual? Ce? Mi-ai dat una dintre întrebări. Ok. Ziceți. Eu aleg o fată 7 din 10. Argumentezi? Că dacă e calmă, e mai bine decât o fată 10 din 10 să fie geloasă și să... Na. Justin, 7 din 10. 7 din 10. Mai bine are toate calitățile decât să fie cea mai Am frumoasă. băgat înapoi, suntem aici. Let's go. Gata, odată, suntem înapoi în games. Gaci. Bro, ăsta nu a fost dat afară, bro. bro, Cine l-a băgat? eu nu. The fuck, man? The fuck? Ok. Bro. Andreea, vrei să mai dăm o șansă lui Nu. Eli? Come on. Nicio șansă? Nu, nicio șansă. Oricum mai ai, să decidi. cum să ai motor și să n-ai IZF? Gen, ai motor de 125 la IZF. The Nu-mi fuck? place IZF-ul. The fuck? Mâncare ce bere. Ups. Nu. Chiar nu-i dai nicio șansă? Nu, da, Eu zic că merită. Nu Zic că merită. toată lumea ar merita o a doua șansă. Nu merită. Poți să argumentezi? Bă, da, acum ați spălat toți curare și nu... Se poate vedea. N-am ce să argumentez. Și s-a văzut până acum. Da, i-am furat și mașina lui tata degeaba. Da, ce, bă. Vlad, tu ești admin? Da, bă, dacă nu vrea Eu Andreea... ți-am zis, da. Andreea. Și Sincer, eu. mi se pare un băiat cum se cade și tatălui la fel. Fac un Da, duo exact. Și dacă... previzibil. Vezi? Și na, Nu. De Bruyne. ok. Gen, dacă vrei să mă dai afară, nu o să mă dea nimeni afară, ne putem obligat. Ok. Ok. Da, Ok, cred că să bro, fac da. asta cu perna, că nu o să aibă noroc în viața la femei de partea a doua. Da. Bun, cine rămăsese? Robi? Robi. Eu? Da. O fată 7 din 10. Că cel mai important lucru este să fie loială. Bro, eu n-am zis, da. E ok. Bai, zi acum. Da, vezi că rămăsese la Justin, cred. Da. Zic din nou? Da. 7 din 10. Mai bine are toate calitățile decât să fie cea mai... După. WD? Aia zic. Bro, 7 din Ți-am 10. dat în bară, din păcate. 18, distribui și voi live-ul. 7 și voi live, vă din rog eu. 10. Decât să fie 10 din Puneți la 10 story, și să puneți fie un- gold digger sau ceva așa. Să umble cu băieți foarte mulți? Na, nu trebuie. Robert? 7 din 10. Cel mai important e să fii loial. Robi. Asta a fost întrebarea, mi-ai zis deja. Ah, ok. Hai deja. Vali. 7 din 10, că berea tot același gust are. Ok. Bun, cred că putem să eliminăm pe cineva dintre toți acești participanți. Andreea, dai verdictul? Lupu. Lupu? Lupu. De ce lupu? Oh. O să Pare rău. argumentezi? Ești un băiat drăguț, dar nu ești genul meu. Ok. Ok. Lupu? Stai, vreau să zic ceva înainte. Berry Boys. Pipa. Ok, mersi de participare. Hai, bro. Stai. Berry Burisan. Vale tu cârla. Cărla. Bună. Aia zic, broski. Te pup, broski. Te pup. Te pup. Ok. Ok. Cred că mai punem 2 întrebări și Da, după da. scoatem 2 sau nu? Ba da, 2 și 6. rămân cu 3 și după finala. Da, semifinal. Sau? Semifinala, da. Așa, bun. Ok.
Ați fost vreodată înșelați? Dacă da, de ce? His. Nu, eu n-am fost înșelat. Că... Nu știu cum să zic. Zi. Nu, și nu susțin asta nici ca fată, nici ca băiat. Nu că n-am avut iubită. Ok, Robert. Nu, că n-am avut iubită până acum. Robert. N-am fost. Tu, Vali? Dacă am fost înșelat vreodată? Nu. Da. Ok. Bun. Vlad? Care-i fetișul vostru, gen? His? N-am unul. Nu, am eu o întrebare mai bună. Ok. Când... Când a fost ultima oară când ați plâns? Ultima oară când am plâns a fost... Acum... Da, nu mai știu. Acum aproximativ 5 luni sau ceva. Ieri, că am tăiat ceapă. Ok, Nuki? Bă, acum 2 săptămâni. Robert? Acum o lună. Bro, habar n-am. Cred că un an. Vali. Stai așa. Aseară, că nu aveam pe Andrei lângă mine. Good. Ok. Vlad, pune-le o întrebare. Rândul tău, Vlad. Come on. Sunteți de acord să fata să aibă un prieten băiat? Eu nu sunt de acord. Bine, dacă se știu din copilărie și e... Dacă mi arată mesajele, e ok. Ok. Cât timp știu că e loială și nu m-ar înșela, sunt total de acord. Cât timp e prieten așa pentru afaceri și nu se gândește mai mult la el și decât la mine, e ok. Robert. Dacă sunt prieteni în copilărie, n-am nicio treabă. Nu mă Robert. deranjează. Vali. Depinde cât de apropiat sunt, dar în general nu. N-aș fi de acord. Bun, Andreea, cred că putem să mai eliminăm 1 sau 2? Cred că 2. Da, Vlad, nu? doi. Andreea, vrei să elimini 2 sau 1? 1. Bine. 1? Ok, bun. O să elimini. Ok. O să Ok. argumente. Eu n-am nicio problemă cu chestia asta. Bine, bă, vă pup. Hai că vă Mersi de las participare. mult succes. Îți respect decizia, Andreu. Hai că Îmi vă pare las. rău. Pa. Ok. Ne apropiem de semifinală. Ok, am eu o întrebare foarte bună. Dacă o fată, de fapt să zicem că e femeia voastră, v-ar cere Instagram-ul după a doua zi de ieșit, ce ați face? V-ar cere parola de la Instagram. Ce ați face? Eu nu i-aș da pentru că nu mă cunosc cu ea de mult timp și îi l-aș da după câteva luni. Da, distribui și voi live-ul.
Nu o să am încredere în ea, o să-i dau, dacă o să ne cunoaștem mai bine, o să-i dau parola, n-am nicio treabă. Nu înșel sau chestii din astea. Robert? Când o să ne cunoaștem mai bine, atunci o să-i dau. Dacă ne cunoaștem de doar o zi, nu. Vali. Dacă abia am cunoscut Pe parcurs. Pe parcurs, da. Nu neapărat după o zi, două. Ați dat Instagram? Parola de la Instagram? Sau ați lăsat-o să se uite în telefonul vostru? Aș lăsa-o, da. Tu, Hiz? Da. Robert? Da. Justin? Da. Vali? Eu la început nu, dar pe parcurs logic. Ok. Am o întrebare. Credeți în dragoste la prima vedere? Hiz. Nu. Da. Robert. Da. Doar atracție fizică. Între mine și Andreea, da. Da, ok. Andreea, mai ai întrebare? Nu. Momentan. Ok, păi putem să eliminăm cu o persoană? Stai că e greu. Robert. Robert? Scuze. Aia e. Poate mai încolo. Vă salut și aia a fost. Ok, mersi de participare. Ne-a părut bine, Robert, câteva cuvinte înainte să ieși? Nu prea am. Deci. Am înțeles. Bine, Robi, te pupăm. Pa. Fi dezamăgit, bro. Ok. Câți mai suntem? Mai suntem așa, 1, 2, 3... 3. 4. Fără noi doi, fără noi Pardon. doi. Pardon. 4. Așa. Te posezez și pe tine, scuze. Da. Ok, stai așa. Așa, Vlad, dacă mai ai tu întrebări. Cum arăt? Am o întrebare. Puteți iubi pe cineva cu care n-ați avut, cum să zic, o chimie? De exemplu, să iubești persoana, dar să n-ai o pic de chimie cu ea? Ați iubi-o? Stai că n-am înțeles întrebarea. Deci, să zicem, Hiz, da? Că tu vorbești cu o fată. Ai mai iubi-o dacă n-ai avea pic de chimie cu ea? Chimia, adică să te înțelegi cu ea. Da. Nu. Care e sensul să te iubești cu o persoană dacă n-ai chimie? Într-o relație trebuie să aveți chimie. La fel. La fel cum, Robi? Gen, n-aș putea iubi o persoană dacă n-aș avea chimie, gen. Ok. Robi. Scuze, Vali. Păi dacă n-ai chimie cu o fată, cum vă iubiți? Da. Am o întrebare. Dacă prietenul vostru cel mai bun s-a despărțit de iubita lui și iubita lui s-ar da la voi, ce ați face? Până în bărbie? Nu, lasă. Adică ești violent sau cum? Ok, W are. Nu, a fost o glumă. Ok. Jim, pe bune. Și acum am gluit. Ok, ziceți pe rând. Hiz. Deci mai zi întrebarea odată. Dacă iubita, prietenul vostru cel mai bun s-a despărțit de iubita lui și iubita lui s-ar da la tine, ce-i face? N-aș lăsa-o să se dea la mine. Dacă i-am iubită. Dacă n-ai avea iubită. Nu, doamne. Să zicem că vorbești cu ea, dar încă nu sunteți în stadiul ăla de prieten-prietenă. Chat, nu mai fiți răi. Iz? Ești cu mine? Nu. Da. Ok, Justin, spune tu. Aș refuza-o și ea spune imediat prieten. Nu mai fiți răi. Cum? Te-ai întrerupt. Aș refuza-o și ea spune imediat prietenului meu. Am înțeles. E bine punctat.
Robi? Nu am cum, aș respinge. Pali? Vali. Trebuie să fii ultimul în coaie, să accepti să te combini cu prietena, nu, cu fostă sală tovarășul tău. N-ai parte de nicio femeie și o iei pe prima care vine. Bun punctat. Mai am o întrebare. Care e cea mai stupid scuză pe care ai folosit-o ca să scapi de o întâlnire? N-am folosit nicio scuză să scap de întâlnire. Justin? Nu aș folosi nicio scuză, e binevenită mereu câte o întâlnire. Nu mi-ai propus niciuna. N-am folosit niciodată nicio scuză. Ok. Ok, cred că putem să... Sau Andreea, dacă mai ai ceva de O să pun una? Da. zis? Sau dacă vrei să elimini? Nu, vreau să le pun o întrebare și după aia să le Bine, elimin. bine. Dacă fostei tale, iar fi rău, te-ar suna să te duci la ea și știi că iubita ta nu ar fi de acord, te-ai duce? Nu m-aș duce. De ce? De ce? Deci, ia, mai zi întrebarea odată, ca să Deci, înțeleg. dacă fosta ta te sună Așa. să zică că e rău și să te duci la ea, dar iubita ta nu e de acord cu lucrul ăsta, te-ai duce? Nu, eu nu m-aș duce și aș chema o altă persoană să se ducă la ea să ajute. Ok. Nu aș merge, dar totuși aș întreba, o să văd. O întreb pe prietena ei să ducă, să o ajute, dacă e nevoie maximă sau... Dacă nu e, pur și simplu, o sun și văd, ești bine? Nu mă duce la ea, dacă am iubită. Ok. Nu o să țin legătura cu fosta, dar dacă ar fi așa, aș întreba o prietenă de aici, gen, mi-a scrie. Ok. Eu nu m-aș duce. În primul rând, nu ar avea cum să mă sune dacă am gagică, că i-aș da bloc dacă e fostul mea. Și da, nu m-aș duce. Vali? Ok. Ok, Andreea, cred că poți să Câți? elimini pe cineva, Da, că totuși ne-am cam lungit. Câți? Cât mai sunt 4, cred că 1. Sau? 1 sau 2? Vlad? 2. 2? Ok, eu zic 2, da. Ok, având în vedere că asta a fost întrebare capcană. Ok. Da? Justin? Și his. De ce? Pentru că Ce, Justin? cum să vorbești cu fosta în momentul în care tu ai relație? Hai să revenim la subiect. Am pus cenzura din greșeală, Ai cea zis că am ca și buton cum pe ipotetic, dacă aș vorbi. Dar eu dacă aș fi împreună cu o fată, Ai zis, nu aș vorbi, n-aș mai te ține sună, legătura. te mouse. Nu sună mai fiți fosta vrei, ta. vă dau bani. Păi nu are cum să mă sune dacă o am la bloc. Acum Asta vă dau și o întrebare. acum o întorci. Nu, dar... E obraznic. Nu cred E că a obraznic, înțeles, aproape. nu cred că a înțeles întrebarea. Păi da, asta e și ideea. Mi-ai spus dacă aș avea iubită, nu mi-ai spus să-i o ajut sau așa. Nu, n-am zis dacă ai avea iubita, am zis dacă fosta ta te sună și zice că e rău și să te duci la ea, iar gagică ta nu e de acord. Te-ai duce? Păi nu m-aș duce, ți-am zis. Nu, dar ai luat legătura cu cineva. Păi n-are cum să mă sune. Ai zis așa ca și cum ipotetic. Dar în fine, decizia ta. Deci, Da, oricum, vrei să Justin și Hill. schimbi decizia? Nu. Damn. Ok, His de ce? Aproape același răspuns. Ce-aș răspuns? Băieți, Pare rău. câteva cuvinte? Ultimele mele Justin, ai cuvinte, Berry Burisan, Azi. vă pup, te pup Vlad Z, Ok. te pup Kill My Stormy, Mersi vă pup. de participare. Te pupăm, bro. Te pup. Bun. Marea finală. Ok, o să facem așa. În primul rând, o să luăm pe fiecare, fii atent, Andreea, că e mai bine. O să luăm pe fiecare, da? Ok. Și o să vă lăsăm 30 de secunde și el
de exemplu Robbie, luăm pe Robbie primul, Robbie o să trebuiască să zică în 30 de secunde de ce crede el că ar câștiga Ok, și să fie cu tine. ok. Ok, deci ați înțeles, da? Să motiveze chestia asta. Nu am timp să mă gândesc un pic. Ba da, gândește-te acum, ai 10 secunde la dispoziție. Vali, ai înțeles, da? Da, da. Vali, ai mai făcut idei-turi. Trebuie să știi. Vali, Vlad, scuză-mă. Vali, e primul tău Prea idei. mult 30 secunde. Ok. Mi-am luat-o în cap de când mi-am pensat. Bravo. Bun. Pe cine luăm primul? Pe cine vrei Robbie. primul? Andreea. Sau, da, cine vrei, cine vrei. Vali. Vali? Ok, bine. Robbie, te tragem și te băgăm după. Așa. Robbie. Bun, din momentul ăsta ai 30 de secunde să motivezi de ce crezi tu că ai câștigat și de ce crezi că ea te-ar alege pe tine. Bune. În primul rând, 30 de secunde sunt prea mult, nu o să folosesc atâta timp. O să zic doar că fumăm împreună, bem împreună, spargem țigări împreună. Și o să ne iubim. Ce vrei mai mult de atât? Am vorbit pentru el. Am vorbit pentru mine. Altceva Gata. mai... Asta e tot ce am de zis. Bun. Ok. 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 Hai să băgăm și pe Robbie. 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 Băi, sincer. Asta îmi place la Vali. Ok, Robbie, 30 de secunde. Păi, pentru că îmi plac fetele blonde, putem ieși la o tură cu motorul, dacă și tu vrei, și nu știu ce să mai zic. Cam asta e. Ok. Ario, intră. Ok. Da, nu o să eliminăm Stai, acum. stai. O să mai punem câteva întrebări. Ok. Ario, intră pe server. Așa, o să mai punem câteva întrebări. Și scrie ceva în chat, și îți dau Așa, am o întrebare, Andreea. Cine ți-a dat cea mai... Sau te trag eu, intră pe un Cu cine crezi că ai avut cel mai... cum să zic... Cel mai bun vibe? Scrie ceva pe chat. Dar nu dintre ei doi neapărat. Așa, după live-ul Cu niciunul. ăsta, după idei. Cu niciunul. Sincer să fiu. Ok? Ario, intră. Păi lăsăm, poate găsești. Ai invite, ai link în descriere. Ok, Și Vlad, complicată. Ok? Ce să mai... dacă ai tu... N-am. Stați puțin, că o zice Ario că vrea să intre puțin. Cine? Ario. Ce caută Ario? Nu, am o întrebare pentru fiecare. Ce notă v-ați da voi? Oh, La cum a decurs totul? Tu, Robbie, spune. Dar vreau să fiu sincer. Să fii sincer. Sincer, un 9. De ce? Argumentează. Că am fost sincer, I don't know. Bro, argumentează. De ce nu 9 și nu 10? Că așa mi se pare mie, nu știu de ce să zic. Păi și ce ai putea să schimbi la tine? Să nu mai am emoții când vorbesc cu o fată. Tu, Vali? O notă la cum a fost chimia între noi doi sau o notă la cum am descurcat eu? Ambele. Ario, totul. uite de pe Insta, Stormy. O să zic 10 din 10, pentru că am avut o chimie foarte bună, părerea mea. Bun. Eu sincer nu mai am întrebări. Tu, Andreea, dacă mai ai o întrebare pentru ei? Da. Ario, intră, ai link în descriere. Ce ați Intră pe un alege? voice, te bag. Să fiți sinceri și să răniți persoana de lângă voi, sau să-i ascundeți adevărul ca să o protejați, dar să trăiți cu vina. Robbie. Poți să mai zici, te rog, prima? Da, deci ce ați alege? Să fiți sinceri cu persoana de lângă voi. Gen... sunt îmbâlbâit. Stați că mă luat pe mine emoțiile acum. Deci, să fiți sinceri și să răniți persoana de lângă voi. Sau să-i ascundeți adevărul ca să o protejați, dar să trăiți cu vina. Să-i ascund adevărul.
Vali? Depinde ce adevăr. Că dacă e ceva foarte important, ea zice că ar trebui să știe. Dacă e ceva ce nu e așa important, mai bine nu-i zic ca să nu o rănesc. Ok. Da, băieți, cred că cam asta a fost. Poți să zici cu cine vrei să pleci acasă Cine vrea să plece acasă? în seara asta. Cu Vali. Avem un câștigător. Ok. Vali? Are Deschide o microfonul. intră repede. Deci am găsit, da? Ce supărat e săracul! Da, e ok, Robi, e ok. Ok. Să știi că Ok, mai am- sunt fete, o să-ți Trec găsești capăt de alea drum. asta. Tu ești perfectă. Cred că e perfectă. Robi ușor cu vorbele astea că e a mea acum. Robi, A noastră. Robi. te pup, Robi. Ei, Mai ai ceva de Nu zis? glumesc, Doamne ferește, eu nu iau Te gagicele lui Vali. iubesc, Vlad, și te iubesc Nu tot. gagicele, iubitele. Robi, mai ai ceva de zis? Am zis că te iubesc, Torbi, și te iubesc, Vlad, și te pup, blonda. te pup. Și noi te iubim, bro. Te pup. Ceau. Bun! Vali! Vali. În primul rând știam că o să câștig. Și eu știam că o să Așteptam. câștige. De când am văzut-o știam că o să câștig. Și mai am două întrebări. Ți-am dat Așa de gratis. final că tot am câștigat. Poți să intri când vrei. Bă, chiar au avut chimie. Da. Vlad, chiar au avut chimie. Bă, Care e berea ta bine. preferată? Oricare. Dar sunt obișnuită cu Timișoreana. Perfect. Și care sunt țigările preferate? Pulmul negru. Am zis, Momentan. urmează Danhil. Nu, am zis pulmul negru. Pulmule, Selectul. Selectum. selectul. Bun, e bun. Da, cred că Casă de e piatră. cazul să-i lăsăm. Să vă țină. Păi și ce o să faceți? O să Ieșiți la ieșiți la date? Rămâne la Andreea? latitudinea ei. Păi, dacă el vrea să mă scoată la date, eu ies, dar să am și eu timp cu munca, nu? Da, să mă Îi dăm cheme. noi sau și vorbim. Da, poți să-ți lași și stau. Da. Sau îți dăm bol și vii aici, direct. Vorbiți face to face. Dă-i sau și vorbim. Stai un pic. Dar ce faci la telefon? Se poate Hai, observa. nu, zi, stau, zi. Bun, bară jos Andreea. Așa, Bară jos punct. așa. RP. Andreea cu 2 Da, Blonduța? blonduță, da. Care ți-am afară. Bun. Ți-am dat bec. Bă, chiar a fost ok date-ul ăsta. Da. A părut ok. Bravo, Vali. Oficial, Vali e W. câștigător la acest idei. Deci, vă lăsăm, nu vă mai reținem. Trebuie să vorbiți. Ario. E intrat. Eu vreau. Ce faceți? Neața, Ario. Ce faci? Ce faceți toți, de fapt? Ce faceți? Corbi, Vali, Bine, Vlad, foarte bine. Blonda. Foarte bine. Să-ți Bă, bine, te-ai nu? mai negridă că nu te-am mai văzut, Ario. Ce? M-au negrit? Ce faci, Ario? Bă, e ok dacă fumez? Of course. Ok, ok. Stai liniștită, babe. Stai Doamne, și liniștită. asta... Fumezi fără mine? Shut your bitches up. Holy Errol. Holy Errol. În fine. De cine a câștigat? Tu ai câștigat, Vali? Da. Da, eu am câștigat. Da. Nu era de așteptat deja? Are experiență. De ce, Ario, vrei să câștigi tu? Păi deja lui Vali, nu știu. Acum, Dă-te, Ario. acum poți să alegi între mine. Andreea, Poți să alegi între mine și Vali. He, Mario. Prea Ce târziu. alege? Nu, ce alege tu? Așa, Ce alege? alege. Ce alege tu? Ce alege? Tot pe Vali. E deja a mea, Ario, n-ai ce să faci.
Păi arătați pe mine. Da, www. Berea și țigările fac minuni. Și sunteți împreună acum sau? Da, mâine ne căsătorim. Nu vă vedeți sau așa vă vedeți, nu? Ne vedem la nuntă, prima dată deja. Na, ar trebui să ieșiți la un date. Zici? Chiar o potriviți. Da. Lasă, rămâne să vorbim noi doi în privat. Eu, Bro, ce... de ce m-ai băgat? Nu te-am băgat.